Hai, Cristian, sus! Hai, mami, ia ridică-te! Hai sus și hai la mami, așa în picioare, cum merge băiatul în picioare. Hai, iarăși lui mami cum mergi tu în picioare? Nu așa, mă. Ia. Hop! 1 noiembrie, ia uite cum merge Cristian singur în picioare. Hai la mami, hai aici. Hai, mami. Hai să-i arătăm și lui tati că vine acasă cât de frumos mergi tu singur. Dar nu pe zid, Cristian. Hai la mami aici, hai. Hai, iubita, bravo, mami, așa. Sus, sus. Ce-i acolo, becul? Da, e becul, iubita mea. Da, vrea băiatul să ajungă la bec? Ia ridică-te, hai să mai mergem. Hai să-i mai arătăm lui tati cât de frumos mergi tu. Hai sus. Hai sus aici. Opa. Ia, ține-te de asta. Așa. Bravo. Și acum vin la mama. Hai, mă, Cristian. Hai sus. Mami, ai început să-ți dai singur drumul să mergi. Așa, mami, așa cântă. Te duci să mănânci puțin pământ? Dar n-ai voie acolo, Cristian. Hai la mama. Hopa! Ține-te că ți-am dat drumul. Stai singur. Așa, bravo. Și ai iubita lui mami. Hai, explorează. Asta, te-am prins, te-am prins. Sus. Bravo, mama. Băiatul mi-a învățat să meargă singurel. Hai. Dai un pupic lui mami? Îi dai mami un pupic? Hai. Stai. Pupă pe mami. Hai să mai mergem. Stai să dăm ăștia de aici, să ne împiedicăm de ele. Hai. Ți-a dat mami drumul. Așa, copăcel. Cristian. Ce face mami, băiatul? Hai la mami, hai. Așa, iubita lui mami, ce să nu te împiedici. Bravo. De azi înainte nici nu ne mai bagi în seamă că tu mergi singur. Hai, du-te la cutia cu medicamente, dar dă-mi drumul, hai. Dă drumul. Gata, te-ai desprins. Încet. Te plimbi cu fașa ta? Da, iubita. Mami te filmează ca să ai amintire, mami, de când... Dar tu mergi de mai mult timp. Dar să ai când te faci tu mare. Da, mami. Da. Ce vrei, să băgăm ceva la spălat acolo? Ia zi, mama. Tata. Ia strigă la tata. Hai, strigă la tata. Tati. Te-am prins. Dar ce fericit o să fie tati când o să te vadă. Da. Dai un pupic? Dă un pupic lui mami. Ia spune-i papa. Papa. Bravo. Hai, aplaudă. Aplaudă, mami. Doamne, muzica mea. Unde te duci? Încet că nu te țin. Puf. Mai așa, mai în picioare, reușim noi.